Înainte de a discuta despre imaginile pe care le-am văzut un pic mai devreme, trebuie să vă spun că între timp a plecat și Bogdan de aici, din living, fără să întrebe nimic, fără să... de vineri seară. Imaginile vor continua pentru că mai avem și alte discuții de acolo, din culise. Cum ți s-a părut discuția, Brândușa? Care a fost și discuția dintre Mihai și Andreea de vineri seară, așa că o să vă invit să vedeți imaginile. Mie mi se pare că un alt amănunt a ieșit la iveală după discuția pe care am ascultat-o și am văzut-o cu toții. Respectiv, spunea la un moment dat Andreea că la înmormântarea doamnei Stella, Mihai, Brândușa, ce o face atât de confuză în ceea ce privește situația în care se află cu Mihai, sau poate 10 și 30 de minute. Adriana Bahmuțanu vă așteaptă de la ora... Noi ne luăm, rămas bun acum de la voi. La revedere!